Salutare tuturor! Eu sunt Tibi, electrician, și de obicei când merg să schimb câte un tablou, opresc curentul, rămân fără lumină, mai ales acum e iarnă, se întunecă repede, din anumite probleme merg la lucru mai mult seara, așa că aveam mare nevoie de un reflector pe acumulatori. Cele de la Milwaukee sunt foarte scumpe, acele turnuri de lumină, așa că m-am hotărât să-mi construiesc eu unul singur. Pe YouTube nu am găsit la nimeni așa ceva să mă pot inspira, așa că m-am gândit să vă filmez, poate e de folos cuiva. Îmi cer scuze pentru fundal, sunt în pivnița blocului și aici îmi țin sculele și materialele deocamdată. Acesta este turnul meu de lumină, proiectorul meu, cu două reflectoare pe el, două proiectoare. Totul este montat pe un stativ de boxe, aveam la dispoziție așa ceva. El se poate ridica la aproximativ 1,90. Sunt două proiectoare. De fapt, era o proiectoare de 230 de volți, achiziționată de mine. Am scos tot ce era în ele. Le-am montat câte un LED Nikia harnic de 30 de W, de câte 5050 de lumeni fiecare. Momentan sunt limitate la 20 de W fiecare și scot aproximativ 3300 de lumeni. Le-am limitat ca să fac economie la baterie. În spate a fost nevoie să le montez câte un răcitor suplimentar. Am îndreptat spatele proiectorului la strungărie cu pastă termică ca să se poată răci și să-mi țină LED-ul cât mai mult. Le-am montat și câte un cablu spiralat să se adună foarte frumos. Aici, în această cutie, am sursele pentru LED-uri. LED-urile sunt de 35 de volți, iar bateria este de 20 de volți. Eu având sculele de la Lidl Parkside, cele negre Performance, aveam și baterii. Așa că am zis să folosesc aceste baterii. Am imprimat un suport la imprimantă 3D pentru bateriile Parkside. Aici avem un ecran care ne arată tensiunea și procentajul bateriei cât mai este. LED-urile se pot aprinde separat fiecare, independent. Cum spuneam, fiecare are 20 de W, 3366 de lumeni. Și haideți să vă arăt cum luminează. LED-urile sunt la culoarea 5000 sau 5500 de kcal, deci alb curat. Am oprit becul din pivniță. Așa este cu unul dintre ele aprinse și așa cu ambele aprinse. Deci în teorie avem undeva spre 7000 de lumeni. Alb curat. Cu bateria Parkside de 8 amperi a trebuit să-mi țină cam 3 ore jumate cu ambele proiectoare aprinse. O să pun puțin pe pauză, desfac această cutiuță și vă arăt și înăuntru ce este. Proiectoarele sunt IP67, butoanele, ecranul și suportul de baterie au fost montate cu adeziv de acela la cald, deci ar trebui să fie și cutia IP67 cu presetupe. Aici avem cele două surse pentru LED-uri,
fiecare sursă pentru câte un LED. Ele ridică tensiunea de la 20 de volți cât au bateriile Parkside la 35 de volți cât necesită LED-ul. Aici avem reglajul de tensiune. Aici avem reglajul sau limitarea curentului. Momentan sunt limitate la 560 de mA, deci aproximativ 20 de W pe fiecare LED. Iar aici în spate avem reglajul de low battery pentru protejarea bateriilor la tensiune minimă, fiind lithium-ion. Aici am mai pus o sursă pentru 230 de volți, încă nu este montat, o să mai trebuiască să adaptez o mufă sau ceva, un ștecher pentru a putea folosi și la 230 de volți unde am posibilitatea. O să iasă 20 de volți și intră în surse. Cam asta este, pe ansamblu eu sunt super mulțumit. Vă salut!